Prieteni, ce faceți, cum sunteți? Ne vedem astăzi pe YouTube pentru că vreau să vă povestesc ceva. Eu de foarte mult timp am căutat informații despre titularizare și niciodată nu am găsit pe YouTube sau în general un content care să fie video, așa că m-am gândit să vă povestesc experiența mea de la titularizare și emoțiile prin care am trecut, sfaturi pe care vi le dau dacă vă pregătiți acum pentru examen, indiferent de materia la care mergeți să dați. Cred că acestea sunt general valabile pentru toată lumea. Vreau să povestesc și câteva chestii funny, pentru că mi s-au întâmplat o groază de chestii în timpul în care trebuia să ajung la examenul de titularizare și la examenul de suplinire, pentru că eu am dat ambele examene și ar fi interesant să vă mai destindeți și să nu luați atât de în serios acest periplu prin lumea examenelor pentru a deveni profesor. Înainte să începem video, vreau să vă spun despre Tiply. Aceștia sunt un portal de cashback. Ce înseamnă asta? Înseamnă că voi comandați online și o parte din bani se întorc în contul dumneavoastră. Tot ce trebuie să faceți este să descărcați aplicația sau să intrați pe site să vă faceți cont și în funcție de procentul pe care Tiply îl are cu magazinul de unde voi cumpărați, puteți avea o parte din bani înapoi. Sunt peste 500 de magazine din diferite domenii, îmbrăcăminte, încălțăminte, mâncare pentru câini, cosmetice și mai ales nu uitați că este perioada Black Friday și puteți profita de un procent mult mai mare care se va întoarce în buzunarele voastre cu ajutorul Tiply. Dar acum revenind la videoul nostru, am spus că o să povestesc toate pățanile și modul în care am învățat, modul în care m-am descurcat la examen aici cu voi. Hotărât să dau examenul, n-am mai avut timp să învăț pentru cel de titularizare și nici măcar nu mai erau înscrierile, pentru că înscrierile se fac în luna mai, așa că eu a trebuit să mă duc și să mă interesez de acest examen de suplinire despre care nimeni, nicăieri nu spunea absolut nimic, nu știam niciun detaliu, nu știam niciun subiect, nu știam pe ce trebuie să pun accentul, pe ce nu contează sau absolut nimic nu știam. Așa că mi-am dat seama că am foarte puțin timp, la dispoziție era august, examenul era în septembrie și m-am apucat de învățat toată materia pentru titularizare de la educatoare. A durat o veșnicie și a fost atât de multă muncă într-un timp atât de scurt, încât simțeam că îmi bubuie capul efectiv, iar când am ajuns la examen, mi-am dat seama că de fapt examenul depinde foarte mult de fiecare județ în parte. Și aici avem două categorii. 1. Te duci la examen suplinire calificați și ai un tip de subiecte sau te duci la examen suplinire necalificați și ai total alt subiect. Din nou, depinde foarte mult și de județ. În județul Hunedoara am avut două subiecte. Unul a fost ceva despre un eseu de 2 sau 3 pagini despre curriculum și un alt subiect a fost despre un plan de lecție pe o temă dată, un plan de lecție complet cu absolut fiecare etapă trecută. Adică tot ce a ținut de limba și literatura română, gramatică și toate lucrurile pe care le-am învățat într-o lună de zile, mi-am dat seama atunci că nu avea niciun sens, nu aveam unde să folosesc informația asta și da, m-am bucurat foarte mult, dar în același timp m-am și frustrat pentru că mi-am pierdut timpul învățând ceva ce cu siguranță nu m-ar ajuta nici măcar acum în învățământ, având în vedere că, nu știu, ce am învățat atunci? Cred că am învățat moara cu noroc, am învățat harapalp, hai să zicem că mai merge cum mai merge, dar niște poezii dubioase, zici că eram la BAC, nimic nu s-a schimbat. Ce trebuie să aveți în vedere în momentul în care vă înscrieți la examenul ăsta de suplinire este că nu aveți această posibilitate de a merge pe continuitate, din câte am înțeles eu, nu există această posibilitate și trebuie să mergeți următorul an să dați examen de titularizare și dacă aveți noroc să mai luați post, dacă nu, postul pe care l-ați avut anul precedent și din nou, iarăși este treaba asta, m-am dus la examen și am luat 9 în cap. M-am dus după aceea la ședința de repartizare, erau cred că peste 30 de femei acolo și ni s-a zis că este un singur post, postul s-a luat în primele 2 minute. Și după aceea a zis, na, asta a fost ședința, vă mulțumim foarte mult că ați venit până aici, la revedere, conduceți cu grijă. Că erau femei care au venit de la 100 de kilometri, pentru că inspectoratul este în Deva și, na, sunt femei care vin de departe pentru un post a fost.
Ce am învățat eu și ce mi s-a spus și am pus în practică și vă dau și vouă sfatul să faceți asta, m-am dus frumos și am făcut așa o cerere în care am zis: bună ziua, numele meu este Stancura Luca, sunt cu Tăreasa, am luat nota cu tare, sunt absolventa facultății de așa și aș dori, dacă se poate și sunteți și dumneavoastră buni și blânzi, să mă anunțați și pe mine dacă se eliberează vreun post, pentru că mi-aș dori să, să iau locul acela. Și mi-am lăsat acolo numărul de telefon, m-am dus și l-am pus la inspectorat, pe masa doamnei inspector care se ocupă de învățământul preșcolar. Și după 2 zile mă sună cineva și îmi spune: bună, ești Raluca Stancu? Zic da. Avem un post în Hațeg, este eliberat, toate cele, dorești? Nu că dorești, mi se face și acum pielea de găină. Am zis: băi, cât noroc să am să fie în Hațeg, eu sunt în Hațeg, să fie la o grădiniță foarte bună, foarte frumoasă, la o grădiniță cu program prelungit, unde am dat de oameni superbi, unde am învățat o grămadă de chestii. Și normal, am zis da. Deci m-a sunat vinerea, iar eu lunea începeam munca. A fost, cred că, cel mai intens moment al vieții mele. Eram atât de emoționat, nu știam cu ce se mănâncă treaba asta. Nimic din băncile școlii nu te pregătește pentru a fi educatoare în modul acela real, în care vine copilul și plânge și era și grupă mică, era nu pot să explic în cuvinte teama pe care am simțit-o, că nu pot face față. Și nu o să-mi uit niciodată primul copil, Eduard îl chema, și el când a intrat în clasă, direct, cu pumnii și cu picioarele în ușă, că vrea înapoi la mami, și eu eram singură acolo și trebuia să-l calmez. Nu te învață la niciun examen treaba asta, nu te învață în nicio lecție de metodică, didactică, pedagogie și ce vrei tu. Nu te învață nici unde cum trebuie să procedezi cu copilul acela care pur și simplu plângea din toți rărunchii că voia înapoi la mama lui. Și atunci am învățat pe pielea mea treaba asta. Dar asta este un story time pentru altă dată. Mergem acum la partea cealaltă. Asta a fost examenul de suplinire. Mergem la examenul de titularizare. Așa cum ziceam, pentru că n-am putut să-mi păstrez postul pentru că dădusem examen de suplinire, a trebuit să mă apuc de învățat pentru examenul de titularizare. Acest examen super greu, pe care toată lumea îl urăște și pe bună dreptate, profesori care dau de 10 de ani examene și care sunt sătui până peste cap să învețe aceleași rahaturi, care nu te ajută la predat, niște chestii atât de obosite și pare că noi, ca societate, în învățământ nu o să evoluăm niciodată învățând de lucrurile astea. De fiecare dată materia devine mai stufoasă, profesorii devin mai obosiți, devin mai frustrați de treaba asta și niciodată nu o să poți face performanță dacă tu înveți niște chestii mot-a-mo și vrei să mergi, să ai pretenția să predai copiilor ceva ce să revoluționeze lumea. Dar, în fine, trecem peste treaba asta. Mi-am scos materiale, le-am căutat în toate părțile, am cumpărat materiale, am dat materiale, am cumpărat cărți și în luna mai m-am dus și m-am înscris la titularizare. Această înscriere la titularizare este făcută de un dosar imens de acte pe care trebuie să le duci și foarte mare atenție, fetelor, la această minunată adeverință de la medicul de familie cum că ești apt pentru a preda în învățământ. Dacă nu scrie această propoziție pe adeverința ta de la medic, este posibil 98% să fii întors de la inspectorat pentru că nu este bun dosarul tău. Eu am fost șocată când am auzit treaba asta. Medicii nu înțeleg de ce trebuie treaba asta, cei de la inspectorat nu înțeleg de ce medicii nu scriu treaba asta și tu ești prins la mijloc între drumul stânga-dreapta în care trebuie să pui parafa că ești apt pentru a preda în învățământ. După ce treci de partea cu dosarul, după ce te înscrii, după ce ți este aprobat, după ce mergi și confirmi că te înscrii și toate cele, urmează perioada calvarului în care trebuie să înveți și ai impresia că nu o să te oprești niciodată din învățat literatură, gramatică, asta zic pentru educatoare, metodică, pedagogie, tot ce îți dorești și nu îți dorești să înveți în lunile din mai până în iulie, când o să dai examenul. Știu fete și îmi scriu pe Instagram fete care învață din ianuarie până în iulie, care învață de anul
de când s-o terminat își scot materiale pentru anul următor și învață. Eu am zis niciodată, nu merită salariul meu munca de a învăța atâtea luni de zile. Nu merită. Nimeni nu merită să-mi stric eu creierii învățând nu știu ce eseu despre învățământ și despre metode, nu știu de care și... Nu. Pur și simplu m-am dus la examen învățând partea de comentarii cât de cât, învățând partea de gramatică, exersând mai mult partea de gramatică. Am citit foarte mult la partea de metodică și de pedagogie. Acolo la pedagogie e foarte mult de tocit. Și m-am dus fără nicio emoție și vă spun și de ce. Am trecut în viață prin atâtea examene, prin atâtea, la BAC, la facultate, la master, încât pe mine nu mă mai emoționează încă un examen în plus. Pur și simplu viața mea nu se termină la examenul din învățământ și nu începe cu examenul din învățământ. Așa că pur și simplu m-am dus și m-am așezat în bancă. În laterala mea o femeie care plângea, în spatele meu o doamnă care dădea al 7-lea an titularizarea. Iar eu prima dată acolo fiind, pur și simplu super relaxată am zis, știi ce? I don't give a fuck. Dacă iau, dacă nu iau. Eu sunt cariera mea? Nu sunt. E ok. Nu iau, e ok. Nu am pus presiune pe mine. Oamenii din jurul meu nu au pus presiune pe mine. Și asta m-a ajutat super mult. Pentru că am mers acolo relaxată și am zis, știi ce? Asta sunt. Atât am putut. Sunt zile bune și zile proaste. Zile în care poate reușești și zile în care nu reușești. Și nu o să las treaba asta să mă omoare acum și să îmi pun așa un ștreang de gât singură. Pentru ce? Așa că a început examenul, am scris. Ce vă recomand? Nu începeți direct, pentru că o să aveți impresia că nu mai știți nimic, ci respirați. Bucurați-vă de faptul că sunteți acolo. Eu am dat examenul cu mască pe față, fără apă la mine, pentru că am uitat să-mi iau apă. Așa că au fost 4 ore lungi și 4 ore în care simțeam că viața mea se scurge și mă durea mâna efectiv de cât de mult am scris. Și scriau doamnele lângă mine și scriau și cereau pagini. Și eu mă gândeam, sunt proastă? Băi, eu sunt proastă. De ce eu nu cer pagini? Nu mai cer o pagină. În general, la examen scriu 7-8 pagini, scriu mic și îngrămădit și doamnele de lângă mine tot cereau. Bă, știi, în momentul în care ai impresia, băi, eu sunt proastă sau sunt tot timpul așa? Ce se întâmplă? Și am ieșit din examen, am zis, știi ce, gata, am citit încă o dată, dar cred că am apucat să citesc numai o parte. Am ieșit printre ultimii, pentru că și majoritatea care au știut și au scris, au ieșit printre ultimii. Și bineînțeles că am mers acasă și am așteptat o săptămână aceste minunate note, pe care noi, ca profesori, nu avem posibilitatea de a avea un număr sau un cod de identificare, cum există în țările europene civilizate și cum există acum și la liceu și la examenele mari. Nu, noi, știi, acolo să te facă de râs. Stau cu Raluca, 3 și așa mai departe. Nu e nicio problemă că m-am dus eu acolo fain frumos. Dimineața s-au afișat notele. Eram, scuzați expresia, dar eram căcată pe mine de emoții, pentru că tot ce adunasem în săptămâna aia și tot ce adunasem în ultimele 2 luni, simțeam atunci. Emoțiile pentru mine nu au fost la examen, cât au fost după, pentru că nu voiam să fac de rușine, nu voiam să mă fac pe mine de rușine. Părinții mei aveau foarte mare încredere în mine, toată lumea zicea, Raluca, dar tu ai luat, tu ai făcut, tu ești deșteaptă, tu ai scris. Simțeam, cu cât vorbeam cu mai multă lume și auzeam ce-o scris la joc, ce-o scris la nu știu ce-o scris, simțeam că n-am scris nimic bine. Mă panicam, visam noaptea. În noaptea dinainte de a primi note, nu am dormit absolut deloc. Deloc. Și a venit momentul, s-au afișat notele, prietena mea cea mai bună a văzut nota înaintea mea și îmi scrie că am luat 8,35. Măi, nu-mi venea să cred. Am fost a 13-a pe județ cu nota asta. Nu îmi venea să cred. Săream prin casă, zbieram, urlam și m-am dus la repartizare. Ședințele de repartizare minunate, extraordinare și norocul meu, pentru că eu vreau să vă zic, când am fost mică poate am mâncat ceva, habar n-am, dar norocul meu a fost că multe fete
nu au știut să vină la ședința de repartizare. Fete cu note de 9 și ceva, de 8 și ceva, care erau deasupra mea, nu au știut să vină la ședința de repartizare pentru că nu au știut să citească pe site-ul inspectoratului când se face ședința. Și atunci, eu, ducându-mă o fetiță cu minte acolo, când a venit rândul meu, mai erau, cred că, 4 posturi titularizabile. Dacă fetele care trebuiau să vină, veneau, își luau posturile și rămâneam fără post. Dar pentru că fetele alea n-au știut să vină la ședință și erau și foarte departe, nu puteau ajunge, la sute de kilometri, nu puteau ajunge când se făcea ședința, am fost chemată în față și mi-am ales post. N-am știut unde mă duc, n-am știut la ce grădiniță ajung, pur și simplu m-am dus după noroc. Am zis, ăsta e numărul, asta e grădinița, aici vin. Și asta a fost. Sunt titulară, sunt fericită unde lucrez, cu oameni superbi alături de mine. Am făcut cele mai bune alegeri în viață și cred că a fost vorba de noroc, a fost vorba de muncă, de implicare și cred că tot timpul este și ceva în univers care te vrea acolo și te ghidează. Așadar, eu cred că am vorbit foarte mult de data asta. Sper să ajungă video-ul ăsta la voi și să aveți timp să-l urmăriți. Dacă vă plac poveștile astea despre învățământ, vă mai aștept în comentarii să-mi spuneți ce ați vrea să vă mai povestesc. O să urmeze și un video despre definitivat, pentru că și acolo am povești. Și până atunci noi ne auzim cu vești bune pe Instagram, TikTok și Dumnezeu știe unde mai mergem. Pupici!